Povestea lui începe în mod amuzant acum mai bine de 150 de ani, în 1866, odată cu venirea principelui Carol I în România. Revenim în holul de intrare. Acesta duce către scara voievozilor, realizată din marmură de Carrara albă, provenind în mare parte din cea care scăpase din incendiu. La etajul întâi aceasta este înconjurată de un peristil cu coloane din marmură galbenă cu capiteluri corintice, adică această galerie de coloane dispuse circular, care susțin ca și decorații niște medalioane cu profilurile voievozilor și regilor României. De asemenea, vedem remarcabila cupolă pictată de Artur Verona, reprezentând unirea tuturor românilor. Intrăm într-o sală monumentală și superb decorată. Bună ziua! Salutare, dragi pasionați de istoria Bucureștiului! Tot de la un palat și de data aceasta, Palatul Regal de pe Calea Victoriei, care găzduiește astăzi Muzeul Național de Artă, dar și Muzeul Spațiilor Istorice ale Palatului. Povestea lui începe în mod amuzant acum mai bine de 150 de ani, în 1866, odată cu venirea principelui Carol I în România. Trăsura acestea mergea pe podul Mogoșoaiei, cum se numea atunci Calea Victoriei, și încetinește în dreptul unei case, care avea o gardă de onoare și un drapel, la care Carol îl întreabă pe Nicolae Golescu, membru al locotenenței domnești care îl însoțea, ce este aici. Acesta, cumva stingherit și pentru faptul că era casa lui părintească, îi răspunde: Alteța, acesta este palatul. La care Carol, uimit, unde este palatul? Iar Nicolae Golescu îi răspunde rușinat: da, Alteța, acesta este palatul. Deci clădirea frumoasă pe care o vedem astăzi a pornit de la modesta Casa Golescu și vă voi spune și câteva cuvinte despre ea. Casa Golescu, devenită palat domnesc, așa cum arată descrierile contemporanilor, avea în acel moment o jumătate de veac. Ea fusese construită între 1812 și 1815 pe locul unei case pe care un negustor, pe numele lui Voicu Fistu, o lăsase în danie mănăstirii Crețulescu, pe atunci la marginea orașului, astăzi Biserica Crețulescu. O legendă spune chiar că Radu Golescu, tatăl primului proprietar, ar fi exclamat: frumos salon, băiatul meu, dar cu ce o să-l luminezi? La care acesta, plin de entuziasm vizionar, ar fi răspuns: tată, eu clădesc pentru viitor. Și avea dreptate, căci casa lui avea să ajungă impresionantul palat regal de astăzi. Alexandru Ioan Cuza avea să fie primul domnitor care a locuit la palat. Iar după ce România a devenit regat, în 1881, sub conducerea lui Carol I, devenise evidentă necesitatea ridicării unui palat nou, destinat să dea o imagine prestigioasă și modernă, de stat orientat către Occident. Pentru proiect, regele Carol I l-a angajat pe arhitectul francez Paul Gauthieron, despre care am vorbit noi și la Palatul Cotroceni. Episod disponibil aici. Iar lucrările s-au desfășurat între anii 1881 și 1887. Haideți să vedem câteva detalii de amenajare interioară ale vechiului palat regal. Așa arăta sala tronului și a ieșit atât de bine lui Gauthieron, încât cu imaginea amenajării pe care a făcut-o, a luat medalia de bronz la Expoziția Universală de la Paris. Mai multe detalii despre sala tronului vom vorbi când vom intra în actualul palat. Rămâneți aproape. Încăperi care merită menționate sunt bibliotecele palatului. Ca și oameni ai culturii, atât regele Carol I cât și regina Elisabeta aveau o bibliotecă personală impresionantă. Haideți să vorbim mai întâi despre biblioteca regelui Carol I. Colecția sa din bibliotecă cuprindea aproximativ 60.000 de unități, cărți, albume de artă, fotografii și cărți poștale. Incendiul din 1926 care devasta clădirea n-a atins însă biblioteca sa.
Ea a fost reconstruită și reinstalată în 1936. Dar după 1948, deci după instaurarea Republicii Populare Române, volumele au fost trimise în diferite locuri, la Biblioteca Academiei Române și la Biblioteca Națională. În ceea ce privește Biblioteca Reginei, conținând peste 20.000 de volume de literatură, istorie, filozofie, artă, științe și cu teme de călătorie. Aceasta era mare pasionată și de muzică. Și de asemenea exista o lege nescrisă ca toți muzicienii în trecere prin București să treacă și pe la palat. Iar despre asta avem chiar o mărturie a principesei moștenitoare și a viitoarei reginei Maria, care spunea în cartea sa, numită Povestea vieții mele, Anti, referindu-se la regina Elisabeta, nu putea trăi fără emoția puternică a descoperirii unor ființe rare, al căror talent trebuia încurajat. Am încheiat citatul. Iar George Enescu a fost unul dintre ei. Aceasta l-a descoperit pe George Enescu încă din copilărie, el cântând pentru regină la vârsta de 8 ani. Drept urmare, aceasta l-a sprijinit moral și financiar în dezvoltarea sa artistică și a promovat talentul în cercurile culturale europene, contribuind decisiv la lansarea carierei sale. Palatul vechi a ars într-un incendiu în iarna lui 1926 din cauza instalațiilor electrice învechite ale acestuia. Pompierii au sosit imediat ce s-a dat alarma, dar nu au putut să facă mare lucru din lipsă de apă. Incendiul a mistuit aproape complet corpul central, singurele piese de mobilier salvate fiind tronurile și bibliotecile. Lucrările de refacere ale palatului au ținut până în 1935, când a fost inaugurat în prezența regelui Carol al II-lea și a reginei Maria. Și acesta a ajuns la forma pe care o are astăzi. Au fost utilizate cele mai moderne dispozitive tehnice pentru instalațiile electrice, de gaz, telefonie, sanitare, frigorifice, aer condiționat, precum și pentru realizarea unei instalații de stingere a incendiilor. Acesta are 3 corpuri. Corpul central, care găzduiește sălile importante ale palatului, cum ar fi sufrageria regală, sala tronului și de festivități, pe care le vom vizita și noi. Are și 2 corpuri laterale, care dau palatului forma de U, și anume corpul Crețulescu, aflat în stânga, astăzi lângă Biserica Crețulescu, care a fost construit pe locul vechii mănăstiri cu același nume și a inclus spații pentru personalul regal și funcționarii curții regale, și care a mai găzduit birouri administrative, arhive și spații de serviciu. Iar celălalt corp este corpul Știrbei, care a fost ridicat pe amplasamentul fostului Palat Știrbei. Acesta a servit ca rezidență pentru invitați oficiali, consilieri și ofițeri ai curții. De asemenea, avea spații de protocol, apartamente de oaspeți, dar și zone pentru garda regală sau servicii auxiliare. După abdicarea regelui Mihai din 1947, aceste corpuri au fost preluate de stat și ulterior reorganizate pentru a găzdui colecții de artă și funcții muzeale. De asemenea, în spatele palatului avem grădinile regale și sala palatului, care, deși se numește așa, nu are nicio legătură cu acesta, ci a fost ridicată în anii 60 ca și sală de spectacole în stil sovietic. Fațada urmărește simplitatea geometrică a stilului Art Deco, ultima tendință urbanistică de arhitectură bucureșteană din anii 30, de când a fost construit palatul. Aceasta este dominată de colonade ionice monumentale, ce conferă o alură solemnă și impunătoare. Aceste coloane susțin o friză decorativă și un fronton simplu. Întregul ansamblu este perfect simetric, cu accent pus pe axul central, unde se află și intrarea principală, flancată de coloane. Fațada este placată cu piatră albă de calcar, contribuind la aspectul regal și monumental, iar suprafețele nete și proporțiile echilibrate subliniază eleganța clasică. Are ferestre înalte, plasate în încadramente discrete. Unele sunt arcuite, iar celelalte dreptunghiulare, toate respectând stilul sobru al fațadei neoclasice. Aripa centrală are 2 intrări, cea din stânga,
care este a suveranului și oaspeților săi, ducând spre apartamentele regale, și cea din dreapta, care este intrarea demnitarilor și a invitaților. Noi vom intra prin partea dreaptă, intrarea destinată demnitarilor. Haideți să intrăm! În holul de intrare al invitaților observăm în stânga intrarea în sufrageria regală, străjuită de portretul regelui Carol I, iar în dreapta scara voievodală. Prima pe care o vedem de la parter este sufrageria regală sau sala de festivități. Aceasta are formă aproape pătrată, este înconjurată de coloane de marmură galbenă și are o capacitate de 300 de persoane. Se distinge prin decorația cu casete cupolate de inspirație englezească în stil Adams a plafonului, prin pavimentul caro din marmură franceză și belgiană și prin șemineurile de marmură de rușchiță. Toate aceste elemente reflectă preferințele stilistice ale reginei Maria și ale regelui Carol al II-lea. Sala este ornată cu 4 tablouri: Petrecere la țară și Piero și Colombina de Iosif Iasser pe un perete, iar pe peretele opus Roadele Pământului și Vânatul de Rudolf Schweitzer. Toate 4 sunt surmontate de câte un peisaj de dimensiuni mai mici, opere ale acelorași artiști. Revenim în holul de intrare. Acesta duce către scara voievozilor, realizată din marmură de Carrara albă, provenind în mare parte din cea care scăpase din incendiu. La etajul întâi aceasta este înconjurată de un peristil cu coloane din marmură galbenă cu capiteluri corintice, adică această galerie de coloane dispuse circular, care susțin ca și decorații niște medalioane cu profilurile voievozilor și regilor României, realizate de Cornel Medrea. De aceea această scară este denumită Scara Voievozilor. De asemenea, vedem remarcabila cupolă pictată de Artur Verona, reprezentând unirea tuturor românilor. Decorurile au fost bine conservate. În prejurul peristilului se deschid 3 saloane, ale căror uși au deasupra tablouri reprezentând București vechi și noi. Acesta este vestibulul dinaintea sălii de festivități, unde erau câteva săli de așteptare. Intrăm într-o sală monumentală și superb decorată. Sala tronului, o capodoperă a arhitecturii regale românești, somptuoasă, dar sobră, gândită să exprime prin fiecare detaliu originea celestă a autorității. Aceasta are formă dreptunghiulară, de 28 pe 16 metri, are pardoseală din piatră, cu aspect de marmură, și a cărei cromatică se asortează în mod fericit cu cea marmurei roz de rușchița, din care sunt realizate cele 4 coloane monolite înalte, de 5 metri, care încadrează ușile. În stânga și în dreapta ușilor sunt expuse portretul regelui Carol I și respectiv cel al regelui Ferdinand I, pictate de Aurel Bordenache, iar deasupra ușii observăm stema Casei Regale a României și motoul lor, Nihil sine Deo, adică nimic fără Dumnezeu, dar și balconul heraldic de deasupra acestora, unde posibil își putea face apariția suveranul pentru a li se adresa invitaților. 3 uși se află pe latura opusă a fațadei, care duceau înainte către sala arginteriei, unde am spus că era găzduită colecția de bijuterie a familiei regale. Deasupra lor
Erau 3 compoziții decorative făcute de pictorul Marius Bunescu, simbolizând Tisa, Nistrul și Dunărea, pe care noi nu le mai putem vedea aici în sală, căci posibil ori nu mai sunt expuse sau sunt în restaurare, dar remarcăm faptul că această sală de fapt simbolizează România, marcându-i prin alegerea acestor tablouri sugestive granițele geografice pe care ar fi trebuit să le aibă. Într-o absidă ridicată cu 3 trepte asupra nivelului sării principale se afla tronul regal. Astăzi mai vedem doar o imagine. Acesta era amplasat într-o poziție dominantă și simbolică, exprimând vizual distincția dintre conducători și supuși. Tronul era plasat pe o stradă cu câteva trepte și era adăpostit sub un baldachin încoronat, susținut de 4 coloane cu capiteluri în formă de vulturi și o structură rigidă din țesături rare brodate, reprezentând o tradiție ce datează încă din vremea împăratului Constantin. Deci o tradiție bizantină. Deasupra tronului se înalță o cupolă sprijinită de un tambur decorat cu stemele regiunilor istorice ale țării și cu blazonul familiei regale de Hohenzollern-Sigmaringen. Iar în interiorul ei se află fresca numită Apoteoza artelor și științelor sub regele Carol al II-lea, pictată de Cecilia Cuțescu Storc. Tronul propriu-zis, sau mai bine zis, cele 2 tronuri ale regelui și reginei, cum erau pe vremea lui Carol I și a reginei Elisabeta, erau de inspirație neobizantină, realizate din lemn aurit, decorate cu pietre semiprețioase, având pe spătar cifrele regale ale acestora, aplicate pe plăci de onix algerian în bronz poleit. Acestea au fost folosite între 1885 și 1947 și astăzi sunt expuse separat. Unul la Muzeul Pomiculturii și Viticulturii de la Conacul din Golești, iar celălalt la Muzeul Național de Istoria României. Dar, după cum am spus, noi mai vedem doar imaginea și în imagine apare doar un tron, căci regele Carol al II-lea nu a avut-o pe regina Elena alături în perioada sa de domnie, aceasta fiind exilată în Italia. Sala argintăriei, care se află în dreapta intrării din sala tronului, aceasta era înconjurată de vitrine din acaju care prezentau colecția de argintărie a familiei regale, după cum am spus. Haideți să vedem ce se găzduia la palat. Acesta găzduia ceremoniile prilejuite de ziua națională, care atunci era 10 mai, aniversările și zilele onomastice ale suveranilor, vizita unui suveran străin, o căsătorie princiară, cum ar fi cea a principesei Elisabeta a României, fiica regelui Ferdinand și a reginei Maria, cu principele George al Greciei, în 1921. Botezul unui membru al familiei regale, cum ar fi cea majestății sale regele Mihai I. Acestea puneau în evidență grandoarea sălii tronului, iar desfășurarea lor era orânduită dinainte în mod minuțios, urmărindu-se cea mai strictă etichetă. În timpul în care curtea regală se afla la Palatul din București, adică din noiembrie până în iunie, căci în cealaltă perioadă a anului stăteau la Castelul Peleș, de la Sinaia, aveau loc cele 2 baluri importante ale anului, cel de Revelion și cel de Paște, evenimente la care invitațiile erau invidiate de toată aristocrația capitalei. Dacă vreți să aflați mai multe despre cum se sărbătorea Revelionul la Palatul Regal, puteți vedea episodul pe care l-am făcut despre asta aici. Părăsim sala tronului și ne întoarcem la scara de acces. La același etaj, din rampa scării voievodale, trecând printr-un vestibul decorat cu mai multe panouri pictate, se găsește și teatrul particular al regelui, folosit și pentru proiecții cinematografice. Cât despre imaginile celorlalte săli ale Palatului Regal, de pe vremea când funcționa cu acest rol,
Revenind în curte, avem, după cum am spus, intrarea din stânga rezervată regelui și invitaților săi. Din vestibulul octogonal în stil neobizantin, din care se putea accede în sufrageria particulară a regelui, începe scara de marmură galbenă de Siena, care deservește toate etajele intermediare până la etajul al treilea. Și de asemenea spații destinate unor expuneri muzeale pentru prezentarea colecției de artă a coroanei României. Deci regele avea propriul muzeu. Acum, în acest corp al palatului, pe care îl accesăm pe la intrarea regelui, se poate vizita la ultimul etaj Galeria de Artă Decorativă Europeană. Prezentarea Muzeului de Artă nu este în scopul acestui episod, așadar voi face doar un tur vizual, cu accentul pe amenajarea interioară. Părăsim spațiile Galeriei de Artă Decorativă și mergem către Corpul Crețulescu, care găzduiește Galeria de Artă Europeană. La intrare, prima care ne atrage atenția este Casa Scării, realizată în stilul neoclasic, care găzduiește așa numita scară arabescată, cu formă remarcabilă și numită așa de la decorațiile realizate și numită așa datorită decorațiilor realizate în mod natural în marmura folosită. Mergând prin această sală, remarcăm aceste decorații ale arcadelor, cu stemele provinciilor istorice ale României și cu blazonul familiei de Hohenzollern. Înainte de a ieși, remarcăm acest basorelief de pe tavan, simetric, cu motive vegetale și vânătorești, realizat în stilul franțuzesc Beaux-Arts. Palatul a fost bombardat de aviația americană în aprilie 1944, ca urmare a unor bombardamente mai ample asupra Bucureștiului făcute de către aceștia și de aviația germană după lovitura de la 23 august 1944. Și de atunci nu a mai fost folosit ca și reședință regală, regele Mihai mutându-se la Palatul Elisabeta, până în 1947 la abdicarea sa. În perioada comunistă, inițial guvernul Groza s-a mutat în birourile palatului, iar mai apoi, spațiile acestuia au găzduit Muzeul de Artă al României până astăzi. Palatul Regal a mai fost de asemenea afectat și la Revoluția Română, din cauza tragerilor care au avut loc în actuala Piața Revoluției. A fost cuprins de un incendiu puternic, iar flăcările au distrus aripa centrală a clădirii, în special partea dinspre Calea Victoriei, inclusiv o parte din galeriile de artă, plafoanele acestuia și decorațiunile istorice. Acesta a fost episodul despre Palatul Regal de pe Calea Victoriei, care mie mi s-a părut fascinant și sper că v-a plăcut și vouă.
Dacă apreciați munca mea, mă puteți susține cu o mulțumire sau pe Patreon. Pe curând!